Uite 3 avantaje la marmură într-o bucătărie, dar și ceva ce nu ți-ar plăcea să afli. Arată unic. Nici o bucată de marmură nu seamănă cu alta. Fiecare are venaturi și culori proprii, iar asta face ca bucătăria ta să fie unică și să arate premium. Nu uita de like și follow și rămâi până la final. Autentic și imposibil de copiat. Poți să alegi gresie sau compozit care o imită, dar nu vor avea niciodată aceeași textură și aceeași frumusețe pe care o are piatra naturală. Valoare și investiție. Marmura ridică imediat nivelul unei bucătării. Nu e doar un blat, e o declarație de lux. Mulți o văd ca pe o investiție. Da, costă mai mult acum, dar face ca întreaga casă să pară mai valoroasă și mai dorită. Acum, să-ți spun și partea mai puțin plăcută. Primul minus e sensibilitatea. Marmura reacționează la acizi cum ar fi lămâie, vin, alcool sau sosuri cu oțet. Soluția? Impermeabilizare la montaj și întreținere periodică. Iar al doilea minus e prețul. E mai scumpă decât alte materiale. Dar aici e întrebarea. Preferi să plătești mai puțin și să ai ceva banal? Sau investești într-un material premium care schimbă complet bucătăria? Scrie-mi în comentarii dacă alege marmura pentru bucătărie chiar și cu aceste minusuri.